Data aceasta o să încercăm să jucăm la turneele astea. La turneele astea cu Coming Soon nu putem să jucăm, dar o să jucăm la Space Drop și o dată la Space Drop și o dată la ăsta de alunecare. Și din câte am înțeles, la Custom Game, când mergem la Custom Game, s-o adăuga și în Treasure Island. Uitați-l aici. Și acum de început o să jucăm o dată de Treasure Island și după o să trecem la celelalte turnee. Ok. Dăm 1 versus 1 cu un bot pe Treasure Island. Dar să vedem că îi trimit invitație și la ăștia alți. Poate îmi răspund, poate nu, să vedem. Văd că nu răspund, așa că o să dau play cu un bot. Ok, începe meciul. Hai mă să vedem de ce sunt în stare eu. Și dacă o câștig, știi cum facem, oameni buni? De fiecare dată când câștig un win, voi trebuie să dați like. Asta trebuie să faceți voi astăzi. Și în caz că vă plac turneele astea, să-mi dați și clopoțel și follow pe Instagram. Ok, avem bănuții ăștia. Mergem pe aici. Suntem pe locul 1. Mergem lejer. Cartea asta trebuie să Island. Nu-i prea faină, dar am zis să încercăm. Dacă tu te băgată la Custom Game aici, să jucăm și noi. Ok, luăm bănuții ăștia. Ok, mergem pe aici. Văd că suntem pe locul 1. Ok, mergem pe aici. Suntem loviți de bombili. Mergem pe aici. Și nu uitați să dați like. Mergem pe aici. Văd că avem foarte mulți bani în asta de bombardament. Bombardamentul e cea mai bună locație pe harta asta, în care poți să faci o grămadă de bani. Ok, pe aici. Mergem pe aici. Se pare că asta este hamburgerizul de am calificat. Și pentru calificarea asta trebuie neapărat să dați like. Și un like pentru animația asta. Am luat și animația asta cu curcubeu. O să încercăm să ne punem și o altă specială. Speciala Inferno Dragon. Și să văd ce se potrivește la Inferno Dragon. Nimic interesant. Hai că punem bananele astea, că e amuzant. Și la dragon s-ar potrivi asta. Și o să jucăm la turneul ăsta de Space Drop acum. Și dacă nu știți, pe harta asta cu Space Drop-ul își niște trambuline și gravitație zero. Practic te ajută, poți să urci pe alte blocuri de sus decât tine.
Hai mă, ăsta încă ne alege arta, dar eu știu că e Space Drop. Uite Space Drop. Avem o specială pe aici. M-am dus jos, dar nu-i problemă. Sar pe trambolină și vin înapoi sus. Sar pe trambolină, iar vin înapoi sus și tot așa. Și m-am calificat în prima rundă. Mai 16 player rămași. Hai să vedem. Și acum tot Space Drop ne pică. Ok, oameni buni. Pe blocul ăsta. Șabolane. I-am dat pumn amândoi. Doi proști, să zic. Sărim aici. După care sărim pe blocurile astea două. Mai pierdem un pic de timp. Și cred că o să mă calific. M-am calificat. Ăla cu speciala Dark Angel. Vreau să-l bat în finală. Să văd dacă o să și reușesc să-l bat. Ok. La fiecare rundă observați că blocurile sunt puse într-o anumită poziție. Nu sunt în aceeași poziție. Mamă, o sărită în capul meu, ați văzut? Ok, sărim pe trambulină. Sărim aici. Sărim pe trambolina asta. Văd că sunt mai mulți cu speciala mea Inferno Dragon. Ce greu a început să fie. Hai că mai sunt eu și cu barbașanul ăsta. Hai că putem. Eu am picat jos acum. Dar nu nimica că mă duc înapoi sus. Și m-am calificat. Și am luat coroana. Și pentru coroana asta trebuie să dați like. Și subscribe. Ok, și hai să trecem la al doilea turneu. Cu pivot push-ul ăsta alunecos, cu paint splash alunecos, cu ravaraș alunecos. Cred că la ravaraș o să mă încurc un pic. Sigur, la turneul ăsta nu se iau coroana. Ok. Văd că sunt o grămadă de oameni. Dacă vă întrebați, joc cu abonați, nu joc cu player mari.
Și ne-am calificat al doilea easy. Se mai califice 2 și s-o calificat 2. Și acum vine Paint Splash-ul alunecos. Cum vă ziceam, Super Paint Slide. Mergem pe așa. Văd că pe alta asta ai și o grămadă de avantaj ca luneci. Și alunecarea asta te ajută foarte mult, numai la faza asta te cam încurci un pic. Vedeți? Numai la fazele astea mă încurc, în rest sunt bine. Și m-am calificat. O să ne pice la Varaj Slide în ultima rundă și nu cred că o să mă calific. Super Lava Slide, să vedem. Mamă, dar boții ăștia, Doamne. Bă! Bă, ce se întâmplă aici, bă? Mă dă de la început. Cred că mai bine așteptam aia. Da. O să aștept asta. Dar nu, că s-a calificat altă persoană. Ok, și cam atât a fost episodul. Turneele astea cu Coming Soon o să le jucăm. Noi o să fac un episod mâine despre ele. Și ne vedem data viitoare. Pa!